Cele alese din toate neamurile Maicii lui Dumnezeu și Împărătesei, care ia aminte și de grabă ascultă rugăciunile celor smeriți și care varsă râuri de tămăduiri prin icoana sa cea sfântă, peste sufletele credincioșilor îi aducem cântare și mulțumire, iar Tu, apărătoarea noastră cea tot milostivă, pleacă-te cu bunăvoință la glasurile noastre de laudă și din toate nevoile ne izbăvește pe noi, cei în care Te chemăm, bucură-te a tot bună, grabnică ascultătoare, ceea ce toate cererile noastre binele împlinești. Mulțimile îngerilor îți slujesc cu evlavie și toate puterile cerești cu netăcute glasuri te fericesc, născătoare de Dumnezeu Fecioară, ceea ce ai născut pe Împăratul Îngerilor, pe Hristos Dumnezeu, iar noi păcătoși îndrăznim să-i urmăm și neputând să te lăudăm cu vrednicie, cu cuget smerit, cântăm așa. Bucură-te, sălășluirea dumnezeirii celei neapropiate, bucură-te, mirarea neîncetată a îngerilor, bucură-te, masă sfântă care ne hrănești pe noi cu pâinea vieții, bucură-te, măslin cu rod bun care ne ungi inimile cu îndelemnul milei, bucură-te, comoara neîmpuținată a darurilor harului lui Dumnezeu, bucură-te, din care pururea curg râuri de tămăduiri, bucură-te, mângâietoarea celor întristați, bucură-te, ajutătoarea celor ce sunt în nevoi, bucură-te, vindecătoarea celor bolnavi, bucură-te, întărirea celor slăbănogi, bucură-te, izbăvirea celor robiți, bucură-te a tot bună, grabnică ascultătoare, ceea ce toate cererile noastre binele împlinești. Văzând milostivirea Ta cea neurmată, Stăpână, și multele Tale minunice pururea se arată, prin sfânta Ta icoană cu care, ca și cu niște stele de Dumnezeu luminate, toată lumea o ai înfrumusețat. Te mărim pe Tine, ceea ce ai mărit-o neamul nostru, cu bunăvoința Ta, și cu dragoste ne închinăm preacuratului Tău chip, cântând Fiului Tău Hristos Dumnezeu. Aliluia! Descoperind cerească înțelegere născătoare de Dumnezeu, ai binevoit ca în grădina Ta cea pământească, în sfântul munte al Atosului, cu multe minuni să preaslăvești icoana Ta, pe care cu glas dumnezeiesc ce din ea s-a auzit. Singura ai numit-o grabnică ascultătoare, iar noi toți, cunoscând milostivirea Ta cea mare, să-ți cântăm ție. Bucură-te, Maica noastră milostivă tuturor în Hristos, bucură-te, locuința Duhului Sfânt,
Bucură-te, dragostea lui Dumnezeu spre oameni arătată! Bucură-te, înălțarea neamului omenesc! Bucură-te, palatul luminos al cuvântului lui Dumnezeu! Bucură-te, Sfânta Sfintelor cea mult cântată! Bucură-te, ceea ce ai născut pe mielul cel dumnezeiesc! Bucură-te, ceea ce ne-ai crescut nouă pomul vieții! Bucură-te, hrana cea nepieritoare din chivotul cel cu totul de aur! Bucură-te, ceea ce ai hrănit pe cel ce hrănește toată zidirea! Bucură-te, prin care noi toți nădăjduim să ne mântuim! Bucură-te, prin ale cărei rugăciune așteptăm să primim moștenirea cea cerească! Bucură-te, atot bună, grabnică ascultătoare, ceea ce toate cererile noastre bine le împlinește! Lucrând cu putere dumnezeiască, trapezarul Nil, care umbla fără evlavie în fața icoanei tale, din mănăstirea Dohiariu, cu orbirea și cu slăbănocirea trupului l-ai pedepsit, de Dumnezeu născătoare fecioare, ca să nu mai îndrăznească să ocărască prea curatul chip, pe care l-ai dăruit cu milostivire, ca pe un zăloc de evlavie, întregului munte al Atosului, ca toți cei ce locuiesc aici, cu glasuri preacuvioase, să cânte lui Dumnezeu cuvântul, cel ce s-a născut din tine. Aliluia! Având mare dragoste pentru oamenii răscumpărați prin sângele Fiului Tău și Dumnezeu, stăpână prea bună pocăința trapezarului Nil, cu milostivire ai primit-o și ai dăruit măduire de orbirea și slăbănogirea lui, ca să slujească neîncetat și să-ți aducă rugăciuni netăcute în fața multămăduitoarei tale icoane, zicând unele ca acestea. Bucură-te, Sfânta Zămislire a lui Ioachim și Anei, bucură-te ceea ce prin nașterea ta capul șarpelui l-ai zdrobit. Bucură-te ceea ce ești binecuvântată între femei. Bucură-te ceea ce ai născut fără ardere pe Mântuitorul sufletelor noastre. Bucură-te ceea ce fecioria și nașterea le-ai unit în chip minunat. Bucură-te ceea ce în amândouă neprihănită te-ai păstrat. Bucură-te ceea ce ești minunea întregii lumii! Bucură-te ceea ce ești mirarea tuturor neamurilor pământului! Bucură-te ceea ce ești îndreptarea celor ce păcătuiesc! Bucură-te ceea ce ești întărirea în fapte bune a celor ce se pocăiesc! Bucură-te ceea ce fără de răutate pedepsești! Bucură-te ceea ce ne dăruiești înțelepciune cu inimă bună! Bucură-te atot bună, grabnică ascultătoare, ceea ce toate cererile noastre bine le împlinești! Fugind de furtuna vieții și adăpostindu-se în limanul liniștit,
de mântuire din muntele Atos. Cei ce aleargă la tine dobândesc aici mângâiere prin dar, și ajutor dumnezeiesc de la sfânta ta icoană, născătoare de Dumnezeu, ceea ce strălucești dintr-însa, raze de minuni și râu de milostivire revergi cu neîmpuținare pentru aceia toți cei ce doresc ca în pustietatea Atosului să dobândească mântuire, mărind îndurările tale de Maică, îi cântă cu mulțumire lui Dumnezeu. Aliluia! Auzind glasul dumnezeiesc din sfânta ta icoană, trapezarul Nil te-a cunoscut pe tine ca pe o degrabă ascultătoare a tuturor celor ce cu credință și cu dragoste aleargă la chipul tău cel făcător de minuni. Și primind de la el înțelepțirea prostiei sale și vederea ochilor săi, ți-a cântat ție cu mulțumire din tot sufletul. Așa. Bucură-te ceea ce cu o vremelnică pedeapsă înțelepțești pe cei naivi. Bucură-te ceea ce pocăința celor ce păcătuiesc cu milostivire o primești. Bucură-te ceea ce îndrezi pe calea mântuirii pe cei ce rătăcesc. Bucură-te ceea ce rănile păcatelor le tămăduiești cu bună voință. Bucură-te ceea ce dai pe față cu multă dragoste pe cei împietriți cu inima. Bucură-te ceea ce cu amărăciunea suferințelor trupești de veșnicele chinuri ne izbăvești. Bucură-te ceea ce cu tulburarea patimilor opotolești. Bucură-te ceea ce întinzi mână de ajutor tuturor celor ce pierd. Bucură-te nădejdea celor fără de nădejde. Bucură-te bucuria celor scârbiți. Bucură-te îmbrăcămintea celor goi. Bucură-te adăpostirea sărmanilor. Bucură-te tot bună, grabnică ascultătoare, ceea ce toate cererile noastre bine le împlinești. Graiurile tale de Dumnezeu vestitoare, auzindu-le în călugării din mănăstirea Dochiariu, ție, ceea ce ești dumnezeiască, grabnică ascultătoare, au zidit o biserică lângă trapeză, unde icoana ta, făcătoare de minuni, se află, prea curată Fecioară, și unde pe toți credincioșii îi mângâi cu semnele tale, de care să nu le lipsești nici pe noi smeriții, care după datorie te lăudăm și cântăm lui Dumnezeu Creatorul. Aliluia! Văzând râurile de minuni din sfânta icoana ta izvorând, grabnică ascultătoare, toți monahii muntelui Atos au alergat spre ea ca să se închine, iar tu, Maica lui Dumnezeu, după trebuința fiecăruia, darurile milostivirii tale dăruindu-le din belșug, din icoana ta cea făcătoare de minuni, ai făcut ca toți să-ți cânte cu mulțumire
unele ca acestea. Bucură-te, Maica milostivirii și a îndurărilor! Bucură-te, atoțitoarea ceea ce i-ai împrumutat trup Fiului lui Dumnezeu! Bucură-te, palat al bunei vestiri fără de sămânță! Bucură-te, ceea ce l-ai întrupat pe cel ce este fără de trup! Bucură-te, ceea ce ai unit pe Dumnezeu cu oamenii! Bucură-te, vederea doritoare a preacuvioșilor! Bucură-te, dumnezeiasca bucuria celor ce postesc! Bucură-te, veselia lină a viețuitorilor în pustie! Bucură-te, nădejdea cea tare a monahilor! Bucură-te, ceea ce biruiești taberele demonilor! Bucură-te, ceea ce rușinezi pe vrăjmașii mântuirii neamului omenesc! Bucură-te, tot bună, grabnică, ascultătoare, ceea ce toate cererile noastre bine le împlinești. Muntele Atosului propovăduiește milele și minunile tale, prea binecuvântată Maica Domnului nostru Iisus Hristos, și se împodobește frumos cu multele tale icoane făcătoare de minuni, în mijlocul cărora icoana ta, grabnică ascultătoare, numită de tine, strălucește ca luna plină cu razele neînserate ale minunilor, îndemnându-ne să cântăm laude celui ce te-a proslăvit pe tine, Dumnezeului celui ce este unul în treime. Aliluia! Ai strălucit în preacurată icoana ta, Marie de Dumnezeu născătoare, lumina mântuirii tuturor celor ce rătăcesc în întunericul păcatelor și al patimilor, și ai numit-o pe aceasta grabnică ascultătoare celor care se roagă cu credință și cu evlavie din tot sufletul, dându-le grabnicul tău ajutor celor care scântă ție unele ca acestea. Bucură-te, fulger care luminezi sufletele! Bucură-te, tunet care înspăimânți pe cei ce ispitesc! Bucură-te, adăpost bine liniștit al celor osteniți de întreitele valuri ale mării vieții! Bucură-te, liman fără furtună a celor înviforați de valurile patimilor! Bucură-te, ceea ce povățuiești pe cei tineri spre curățire! Bucură-te, acoperământul și îngrădirea fecioriei! Bucură-te, ceea ce răceala sufletească o încălzești cu darul tău! Bucură-te, ceea ce povățuiești pe calea mântuirii pe cei credincioși! Bucură-te, ceea ce abați din căile pierzării pe cei ce se potignesc! Bucură-te, chezășia noastră în fața Dumnezeului și Fiului tău! Bucură-te, ceea ce pururea îl rogi ca să ne miluiască pe noi păcătoșii! Bucură-te, tot bună, grabnică ascultătoare, ceea ce toate cererile noastre bine le împlinești. Vrând să arăți marea ta dragoste neamului creștinesc, născătoare de Dumnezeu prea bună,
ai ales muntele Atosului și întrânsul ai înmulțit sălășluirea monahilor, ca toți cei îmbiforați de deșertăciunea lumească să poată dobândi aici un liman de mântuire liniștită și ușoară. Și ajutați de tine să se învrednicească de moștenirea cerească și să cânte cu sfinții preasfintei treimi. Aleluia! Un nou semn al milostivirii tale ai arătat, Stăpână, în minunata proslăvire a sfintei tale icoane de grabă ascultătoare, nu numai monahilor din muntele Atosului, ci tuturor creștinilor dremăritori, care cu evlavie cinstesc preasfântă icoana ta, pentru ca toți să cânte unele ca acestea. Bucură-te, Maica Dumnezeului nostru, bucură-te ceea ce într-o naștere și după naștere Fecioară ai rămas, bucură-te căci pe tine te fericesc toate neamurile, bucură-te căci te-a preamărit Cel Atotputernic, bucură-te căci Domnul a căutat spre smerenia sa, bucură-te căci Împăratul împăraților a dorit bunătatea ta, bucură-te, binecuvântată Fiica Împăratului Ceresc, bucură-te, născătoarea Fiului Celui mai înainte de veci neispitită de bărbat, bucură-te, mireasa neprihănită a Duhului Sfânt, bucură-te, tăinuitoarea Harului Celui Dumnezeiesc, bucură-te, frumusețea Lumii Celei de Sus, bucură-te, apărătoarea Lumii Celei de Jos, bucură-te, tot bună, grabnică, ascultătoare, ceea ce toate cererile noastre bine le împlinești. Străini și călători suntem noi pe pământ, și după cuvântul Apostolului, nu avem aici cetate stătătoare, către cine dar vom alerga, Stăpână, în scârbele călătoriei noastre, dacă nu către tine atotbună. Nu ne lepăda pe noi, Maica lui Dumnezeu, nu ne spune nouă, nu vă cunosc pe voi din pricina păcatelor voastre. Cine miluiește pe noi, ce sărmani și fără ajutor, și primește-ne în veșnicele locașuri, ceea ce ești acoperământul nostru, și cu dragoste să cântăm în patria cerească Împăratului Slavei Hristos. Aleluia! Tuturor credincioșilor o mare mângâiere este a căuta spre a ta icoană, Stăpână, în care vedem, ținând pe mâna ta, pe pruncul cel mai înainte de veci, Domnul nostru Iisus Hristos, căruia ne închinăm cu evlavie, ca unui Mântuitor și Dumnezeu al nostru, iar ție adevăratei născătoare de Dumnezeu, cu milință cântăm. Bucură-te, pururea Fecioară, ceea ce te-ai bucurat de buna vestire a Arhanghelului,
Bucură-te, mireasă nenuntită! Bucură-te, Maica Luminii, înțelegere care luminezi toate sufletele! Bucură-te, prestol însuflețit al Făcătorului cerului și pământului! Bucură-te, blândă porumbiță, bucură-te, mielușea neprihănită! Bucură-te, pahar plin de bucurie, bucură-te, vas nesecat plin de apa vieții! Bucură-te, alabastru cu mir, plin de mireasma lui Hristos! Bucură-te, cu care se izgonește puterea patimilor noastre! Bucură-te, prin care am cunoscut pe Fiul lui Dumnezeu! Bucură-te, prin care ne-am învățat a ne închina lui Dumnezeu, Cel ce este unul întreime! Bucură-te, atotbună, grabnică, ascultătoare, ceea ce toate cererile noastre binele împlinești. Toate neamurile te fericesc, bucură-te, atotbună, grabnică, ascultătoare, ceea ce toate cererile noastre spre binele împlinești. Toate neamurile te fericesc după datorie. Marie, binecuvântată, născătoare de Dumnezeu, căci de la răsărit și până la apus este lăudat numele Tău, iar cetele călugărește acoperământa lor te numesc, mai ales cele ce se nevoiesc în muntele Atosului, pe care cu deosebită bunăvoință i-ai umbrit, făcând multe minuni și milele tale cele bogate arătându-le lor. Și așa cu mulțumire îi cântă lui Dumnezeu. Aleluia! Ritorii cei mult grăitori nu se dumiresc să cunoască taina fecioriei tale, născătoare de Dumnezeu, nici nu pot să lămurească puterea de minuni făcătoare, care din icoana ta se revarsă spre tămăduirea celor neputincioși, spre toată folosința sufletească și trupească a creștinilor. Iar noi, într-o adevăr, te slăvim și fără îndoială te mărturisim pe tine, Fecioară, închinându-ne cu credință în fața Sfintei tale icoane. Îți cântăm unele ca acestea. Bucură-te, mirarea celor plini de îndoială, bucură-te, laudă cunoscută a celor credincioși, bucură-te, ceea ce din coapse curate, fără de prihană, pe Iisus l-ai născut! Bucură-te, ceea ce într-o nașterea ta nu ți-ai vătămat cheile fecioriei! Bucură-te, preaslăvită, născătoare de Dumnezeu! Bucură-te, mărirea fecioarelor! Bucură-te, curată bucuria mamelor! Bucură-te, ceea ce e singura neprihănită și bună! Bucură-te, ceea ce ai născut pe Cel ce potrivit făgăduinței a zdrobit capul șarpelui! Bucură-te, ceea ce ai izbăvit din osândirea cea de demult pe strămoșii cei căzuți! Bucură-te, ceea ce prin nașterea ta ai deschis Edenul cel sfânt! Bucură-te, atotbună, grabnică, ascultătoare, ceea ce toate cererile noastre binele împlinești.
întocmind mântuirea oamenilor care poartă numele Lui Hristos. Ai binevoit, Născătoare de Dumnezeu, să rânduiești muntele Atosului spre locuințe monahilor și ai grăit în vedere celui dintâi pusnic al Atosului, cuviosului Petru, ca să fie muntele acesta spre locuință monahilor, mângâindu-l cu bunele tale făgăduințe, că vei fi ajutătoarea și acoperământul tuturor celor care se nevoiesc cu plăcere de Dumnezeu, îndestulându-i cu darurile cele trebuincioase și dintr-o toate nevoile mântuindu-i, ca fără de împiedicare să-i cânte lui Dumnezeu. Aliluia! Zi de apărare ești Fecioară monahilor și tuturor nevoitorilor Fecioriei și curăției, drept aceea, grădina ta pământească, muntele Atosului, l-ai făcut neapropiat femeilor, ca fără sila păcatului să viețuiască întrânsul călungării spre tine de Dumnezeu, punându-și singura lor nădejde de mântuire și să-ți cânte unele ca acestea. Bucură-te, neveștejita floarea Fecioriei, bucură-te, crin de cerească curăție, bucură-te, pridvor ceresc de lumină purtător, care luminezi pe nevoitorii curăției. Bucură-te, cartea înțelepciunii dumnezeiești, care înțelepsești pe cei ce se luptă cu întreaga înțelepciune. Bucură-te, ceea ce ești mijlocitoarea mântuirii monahilor, celor ce bine se nevoiesc. Bucură-te, ceea ce ești acoperământul și îngrădirea viețuirilor din pustia muntelui Atos. Bucură-te, ceea ce dai mângâiere duhovnicească sufletelor amărâte. Bucură-te, ceea ce reverși bucurie plină de dar în inimile iubitoare de Dumnezeu. Bucură-te, ceea ce hrănești pe micile fecioare și pe orfanii fără mamă. Bucură-te, ceea ce cu dragostea mirelui celui fără de moarte îi îndulcești pe cei ce stau în ceata feciorelnicilor. Bucură-te, ceea ce ești puternică ajutătoare celor ce duc luptă grea împotriva atacurilor, patimilor trupești. Bucură-te, ceea ce ești neadormită veghetoare a locașurilor călugărești. Bucură-te, atot bună, grabnică ascultătoare, ceea ce toate cererile noastre bine le împlinești. Cântarea noastră smerită din plinătatea dragostei și osârdiei, adusă ție, nu o lepăda curată, și nu te întoarce dinspre noi, cei ce suntem spurcați cu multe păcate, ci ajută-ne nouă tot bună, ca prin pocăință să ne curățim de întinăciunea păcatelor și să pășim în viața curată și plăcută lui Dumnezeu, avându-te pe tine îndemnătoare la toată nevoința și ajutătoare, ca să putem cânta cu vrednicie și cu dragoste. Aliluia!
cu luminoasele raze ale minunilor. Sfânta ta icoană luminează pururea născătoare de Dumnezeu Fecioară și umple toată lumea cu lumina ei cea plină de dar, alungând orice lucrare vrășmașă cu puterea dumnezeiască ce din trânsa izvorăște. Pentru aceasta ne bucurăm noi păcătoșii, care avem un loc așa de scump al bunăvoinței tale pentru noi. Și pe tine, grabnic ascultătoare a rugăciunilor noastre, cu mulțumită te cântă. Bucură-te, luceafărul soarelui celui neapus, bucură-te, zorile zilei celei neapuse, bucură-te, ceea ce ne-ai luminat dimineața mântuirii, bucură-te, ceea ce ai născut pe mirele cel lemuritor al sufletelor noastre, bucură-te, ceea ce dorințele noastre, cele plăcute lui Dumnezeu, le împlinești. Bucură-te, ceea ce în scârbele și năpastele noastre, cu bunăvoință te grăbești să ne ajuți nouă. Bucură-te, rai înțelegător, plin de toată mângâierea duhovnicească. Bucură-te, ceea ce din plinătatea ta și nouă ne izvorăști picături de mângâiere. Bucură-te, ceea ce răcorești patimile noastre, bucură-te, ceea ce dai nepătimirea cea plină de dar celor ce te laudă pe tine. Bucură-te, ceea ce iubești foarte pe toți cei ce trăiesc în economia întregii înțelepciunii, bucură-te, ceea ce îi cercetezi pe aleșii lui Dumnezeu în somnul de noapte și în vedenii. Bucură-te, atot bună, grabnică ascultătoare, ceea ce toate cererile noastre bine le împlinești. Darul lui Dumnezeu, cel ce se revarsă din sfânta ta icoană, grabnică ascultătoare, numită de tine Maica lui Dumnezeu Stăpână, îi atrage spre ea pe toți cei scârbiți și împovărați și care nu pleacă de șerți de la acest izvor al minunilor tale și al îndurărilor în necazuri bucurie, în năpaste apărătoare, în boltă măduitoare, fără împuținare, primind faceri de bine de la chipul tău, cel de minuni făcător, atot bună și cu mulțumită cântând lui Dumnezeu, dătătorului de bunătăți. Aliluia! Cântând minunile tale, Stăpână, și marea ta milostivire spre neamul creștinesc, ceea ce ești mai cinstită decât cheruvimii și mai slăvită fără de asemănare decât serafimii, nădăjduim și noi spre negrăită bunătatea ta și cu cuget smerit îți aducem unele cântări ca acestea. Bucură-te, ceea ce ești o dulce vorbitoare cu cei ce se nevoiesc în tăcere. Bucură-te, ceea ce ești bucuria cea plină de dar a celor ce se ostenesc în pustietăți și prin munți. Bucură-te, ceea ce înțelepsești în chip tainic
pe robii lui Dumnezeu cei tăinuiți în mijlocul lumii. Bucură-te ceea ce ești în păcarea cu Dumnezeu a păcătoșilor și a celor ce se pocăiesc. Bucură-te ceea ce ești cârmuitoarea cea mai de seamă a muntelui Atos. Bucură-te ceea ce pe Petru, cel iubitor de pustie, cu cercetarea ta l-ai luminat. Bucură-te ceea ce pe Atanasie, cel de Dumnezeu înțelepțit, cu starea de față aici l-ai umplut de dar. Bucură-te ceea ce pe mulți preacuvioși ai Atosului i-ai proslăvit cu slava cerească. Bucură-te ceea ce viețuitorilor acestui munte le-ai arătat o deosebită dragoste. Bucură-te ceea ce ești mântuitoarea fără plata trupurilor noastre. Bucură-te ceea ce conduci sufletele noastre spre împărăția cea de sus. Bucură-te atot bună, grabnică, ascultătoare, ceea ce toate cererile noastre bine le împlinești. O, întru tot cântată Maică, numită Sfânta Icoană, grabnică, ascultătoare, născătoare de Dumnezeu Marie, primește cu milostivire această puțină rugăciunea noastră, pe care din osârdie o aducem ție cu credință și cu dragoste. Și roagă treimea cea pururea închinată să ne izbăvească de ghena focului, de întunericul cel mai din afară și de muncile cele veșnice, ca prin mijlocirea ta să moștenim împărăția cea cerească și să ne învrednicim să cântăm cu Sfinții lui Dumnezeu. Aleluia! O, întru tot cântată Maică, numită Sfânta Icoană, grabnică, ascultătoare, născătoare de Dumnezeu Marie, primește cu milostivire această puțină rugăciunea noastră, pe care din osârdie o aducem ție cu credință și cu dragoste. Și roagă treimea cea pururea închinată să ne izbăvească de ghena focului, de întunericul cel mai din afară și de muncile cele veșnice, ca prin mijlocirea ta să moștenim împărăția cea cerească și să ne învrednicim să cântăm cu Sfinții lui Dumnezeu. Aleluia! Întru tot cântată Maică, numită Sfânta Icoană, grabnică, ascultătoare, născătoare de Dumnezeu Marie, primește cu milostivire această puțină rugăciunea noastră, pe care din osârdie o aducem ție cu credință și cu dragoste. Și roagă treimea cea pururea închinată să ne izbăvească de ghena focului,
de întunericul cel mai din afară și de muncile cele veșnice, ca prin mijlocirea Ta să moștenim împărăția cea cerească și să ne învrednicim să cântăm cu Sfinții lui Dumnezeu. Aliluia! Mulțimile îngerilor îți slujesc cu evlavie și toate puterile cerești, cu netăcute glasuri te fericesc, Născătoare de Dumnezeu Fecioară, ceea ce ai născut pe Împăratul Îngerilor, pe Hristos Dumnezeu, iar noi păcătoși îndrăznim să-i urmăm, și neputând să te lăudăm cu vrednicie, cu cuget smerit, cântăm așa. Bucură-te, sălășluirea dumnezeirii celei neapropiate, bucură-te, mirarea neîncetată a îngerilor, bucură-te, masă sfântă care ne hrănești pe noi cu pâinea vieții, bucură-te, măslin cu rod bun care ne ungi inimile cu îndelemnul milei, bucură-te, comoara neîmpuținată a darurilor Harului lui Dumnezeu, bucură-te, din care pururea curg râuri de tămăduiri, bucură-te, mângâietoarea celor întristați, bucură-te, ajutătoarea celor ce sunt în nevoi, bucură-te, vindecătoarea celor bolnavi, bucură-te, întărirea celor slăbănogi, bucură-te, izbăvirea celor robiți, bucură-te, tot bună, grabnică, ascultătoare, ceea ce toate cererile noastre bine le împlinești. Cele alese din toate neamurile Maicii lui Dumnezeu și Împărătesei, care ia aminte și de grabă ascultă rugăciunile celor smeriți și care varsă râuri de tămăduiri prin icoana sa cea sfântă, peste sufletele credincioșilor îi aducem cântare și mulțumire, iar Tu, apărătoarea noastră cea tot milostivă, pleacă-te cu bunăvoință la glasurile noastre de laudă și din toate nevoile ne izbăvește pe noi, cei în care te chemăm, bucură-te, tot bună, grabnică, ascultătoare, ceea ce toate cererile noastre bine le împline. Stăpână binecuvântată, pururea Fecioară, Născătoare de Dumnezeu, ceea ce ai născut pe Dumnezeu cuvântul, mai presus de cuvânt, spre mântuirea noastră și darul Lui mai presus decât toți din belșug l-ai primit, ceea ce ești o mare de daruri dumnezeiască și un râu de minuni pururea curgător, revărsând bunătatea Ta tuturor celor ce cu credință aleargă la Tine, căzând la icoana Ta de minuni făcătoare, ne rugăm Ție, întru tot înduratei Maici, a iubitorului de oameni, Stăpână, revarsă asupra noastră prea bogate milele Tale și cererile noastre, aduse celei grabnică ascultătoare, grăbește spre a le împlini, întocmindu-le fiecăruia spre folos, spre mângâiere și mântuire. Cercetează-ne bună pe noi, robii Tăi, cu darul Tău,
și dă celor neputincioși stămăduire și sănătate desăvârșită, liniște celor înviforați și mântuire tuturor, ca să te slăvim în vecii vecilor. Amin.